Mamă, s-a dat recu deja, ora 7:30 dimineața. Mergem spre Bazinescovi, 17 minuțele până la Otopeni. Băieții de la 7:30 au chef să-mi taie fața, ca să fie treabă. Ia uite, ăsta are la nume T, mă. Tu ești, mă? Ai venit cu șoferul în față, e... Păi, bodyguard-ul. Hai să vedem cum stă situațiunea. 17 minute până în Otopeni și eu nu vine să cred. Par pe ce băi rai. Neața, ne-am culcat la 2, ne-am trezit la 6. Let's go. Am fost aseară la ora 1 și un pic noaptea la un magazin care printează 24/7. Bă, non-stop, tu ești de bun? Să le dea Dumnezeu sănătate că am avut nevoie de niște foi din astea laminate la ora 1 și ceva noaptea. Nu credeam că o să găsesc așa ceva revenind de la Bazinescovici. Așa că am tulit-o spre bazin. Când tot Bucureștiul era gol, de asta am și ajuns super repede. Dar ce credeți? Anătă și tata Mițană cu mama Mițanu erau deja acolo. Saneața, să trăiască băieții! Ia jucați-o pe asta că am ajuns la Bazinescovrici. Avem aici meniul Traica cu walkie-talkie-urile 6 bucăți, numărul 1, maestru Anătă aici. Ia uitați-l, ce chef are. Da, bă, da. Hai să vedem, să intrăm pe aici. Suntem echipați, ne-am pregătit de situațiune. Ia vedeți aici cu walkie-talkie-uri din astea în urechi. Full power, mă, ești de bun, nu există așa ceva. Primul participant la Traica a venit deja de la ora, și cred că mai devreme era aici, ora 9, da? De la cât ai venit aici? Am ajuns la 6. La 6? Da. De unde ai venit? Din Cluj, la Popa. Din Cluj? Bate palma! Bravo! Foarte tare! Și Sebi este primul de la Try Academy Dobroiești care a ajuns la concurs. Bate palma, broadere! Foarte bine! Hai să vedem cum stă treaba. Mergi sus cu tata Mițanu, da? Să-ți prezinte tribuna unde te schimbi, bine? Face cu toată lumea poze. Când facem fan meet-ul și cu invitatul special, și o să facem cu toți. Nu ratăm pe nimeni, da? Da. Bravo! Foarte bine! Bine! Presiunea creștea ușor așa, pentru că la intrarea principală unde aveam shop-ul cu mărciul și produsele, deja începea să apară ceva lume. Ce faci? Stai așa un pic să ieși aici. Foarte bine, bate palma. Ai, bravo, bate palma. Ziua. Bravo. Între timp au apărut și domnii salvamari cu care am stat de vorbă puțin ca să punem la punct fiecare lucru. O să mai fie și copilași la 3-6 luni, cărora nu le punem centură decât dacă o să întrebăm, știi, v-ați mai notat, nu știu ce, că noi pe majoritatea îi știm, dar pe unii nu-i știm. Imediat după, arbitrul general și de start au ținut un scurt briefing cu toată lumea care ne ajuta pe bazin, ca să fim siguri că totul decurge ca la carte. Și la semnalul de start ați pornit cronometrul și ați urcat pe platformă. Ce aveți de făcut este să urmăriți ca sportivul să ia startul și să iasă la suprafață pe culoarul pe care a sărit în apă. Imediat după, participanții au început încălzirea pe plaja bazinului. Toată lumea avea emoțiile la cote maxime și după puțin timp a trebuit să intrăm și în apă, așa că am dat o mână de ajutor celor care nu prea au mai fost prin bazinul ăsta. Cine nu are nevoie de centurică, hai să intrăm la încălzire. Cine nu are nevoie de centură. Așa că după câteva minute de încălzire intensă a venit și momentul încheierii acestei încălziri. Mamă, e nebunie! Salut! El este Bucănelul nostru care are 3 milioane de vizualizări la un short. 3 milioane și jumate de la Try Academy, cel mai popular short din puteric, nu? Bravo, Eric, câștigi azi? Da. Bravo. Am primit un cadou! Oh my god, ce drăguție! Mulțumesc, Amalia! Uite-te, faci pe vlog, apar pe vlog, fă cu mâna. Uitați-vă cât de drăguție! Emoțiile deja începeau să se simtă. Momentul începerii concursului se apropia, iar eu trebuia să mă asigur că fiecare din staff e la locul lui, ca totul să fie perfect. Deja ceilalți poate să intre pe poziții. Ok, haideți să ne punem pe poziții. Și voi trebuie să stați pe aici? Să primim în aplauze brigada de arbitri condusă de arbitru general Mariana Ron și arbitru general Alexandra Ecard. Imediat după prezentarea arbitrilor am avut momentul emoționant al imnului României, care mi-a făcut pielea de găină complet pe mine. Vreau un rând de aplauze pentru toți participanții! Bravo! Ai, super tare, bun! Ne vom pregăti de prima probă. Vă mulțumesc foarte mult și ai și pe camera cum să mai prindem o dată un rând de aplauze și un hype, așa? Bun. Nu mă mai lungesc foarte mult atunci, să înceapă prima probă! Și imediat concursul a început. Participanții se duelau să scoată timpul cel mai bun până când... Am avut un participant acum care a scos 28 de secunde. O să vedem imediat acum cum stă treaba, da? Bă,
Măi, 28 de secunde, broadere? Bate palma, bravo! De cât timp faci not? 7 ani. Și tu ai 12? Aproape 12. Ok. 28 de secunde pe 50 de metri de not, bravo ție, bravo. Hai să te văd în finală. Dacă știe cineva, să scrieți în comentarii cine e. Avem un invitat special, a venit mai devreme. Mai târziu, Mai târziu, scuze, foarte mult haos aici, m-am încurcat. super multă lume. Perfect. Deci toată lumea o să mai noate încă o dată de la 13:30, iar acum, imediat, o să facem un challenge foarte interesant. Academiile noastre, Otopeni versus Dobroiești, într-o bătălie de not. Hai să vedem cum stă treaba. Nu știu, chiar dacă nu sunteți cursanți la noi, nu contează, trebuie să vă alegeți un oraș neapărat și să-l susțineți. Ori Otopeni, ori Dobroiești. Voi vă alegeți, faceți galerie aici, da? Pentru că o să avem pe Flavius, care e aici alături de mine și o să reprezinte Otopeniul într-un concurs de not între ei, da? Și totodată mai mulți participanți, cum ar fi Nami de la Dobroiești. Hai cu un rând de aplauze. Aia e! Flavius, care reprezintă Try Academy Otopeni, da? Deci locația din Otopeni. Și l-avem aici pe Denis, care tot Otopeniul reprezintă. Trebuie să vină și Răzvan, bun, ok. Culoarul 4 o să fie Otopeniul. O să avem 50 de metri ștafetă. Flavius o să noate 2 bazine, după care va începe Denis. Iar aici Răzvan o să noate 2 bazine, după care începe Nami. Cine ajunge primul va câștiga, da? Și competiția a început. Flavius pe culoarul 4, Răzvan pe culoarul 3. Haideți să vedem cum stă treaba. Totul este pe bune. Hai să vedem. Flavius întoarce primul. Flavius urmează încă un 25 de metri. Hai să vedem. Nu fura startul, trebuie să atingă aici. Și Flavius și Răzvan. Hai să vedem. Try Academy Otopeni este în față. Încă puțin. Denis. Și 58 de secunde, nu vine să cred. Try Academy Otopeni a câștigat duelul Academiilor. Wow! Incredibil. 58 de secunde pe 100 de metri, practic. Destul de bine. Ne vedem la 13:30, da? După care urmează finalele, festivitate de premiere, invitatul surpriză. Cine credeți că e? Vedem. Aia zic, mă, tată, urmează ultimul not, după care finala. Top 8 cei mai buni oameni de la fiecare categorie de vârstă vor intra în finală. Competiția este pentru toată lumea, de la avansați la începători și viceversa. Așa că pe cei începători, pe lângă respectul pentru curajul avut să participe, i-am încurajat și eu și alți 600 de oameni. Foarte bine. Încă puțin mai avem, dar mânuțele întinse. Gata, la următorul concurs știi 100% perfect. Bam! Bravo! La fete și la băieți vom avea un top 8 care o să concureze în finală pentru premiul cel mare total de 1000 de euro. Iar după runda 2 au urmat finalele și ceva special. O să urmeze un concurs între sportivi veterani și sportivi adevărați. Tata Mițanu și Flavius o să se confrunte contra sportivi de performanță care fac în not de 5 ori pe săptămână, chiar și 2 antrenamente pe zi câteodată, da? Atenție acum că urmează proba cu mine. Bă, Da, cred că o să mă dovedească ăștia, dar asta e viața, mai încerc așa, mai încerc. Veteranii sau performanța. Da? Deci cu cine țineți voi? Deci ori cu veteranii, ori cu cei care fac performanță în sportul ăsta, se antrenează în continuu. Țineți cu cine vreți voi, da? O să facem echipe de câte 2. Haideți să vedem. Veteranii aud aici. Hai și de acolo cu performanța. Tata Mițanu și Flavius reprezintă echipa veteranilor, iar în partea aceea avem 4 băieți care fac performanță și reprezintă echipa de performanță. Hai să vedem. 50 de metri, 2 bazine, stafetă pe echipe. Ne pregătim și luăm startul cum trebuie ca la carte, da? Oh, a plecat Tata Mițanu! Haideți să-l vedem cu
contra niște sportivi de performanță. Tata Mițanu are 47 de ani. Hai să vedem pe Tata Mițanu, se ține bine Tata Mițanu, face o întoarcere Tata Mițanu. Hai să vedem pe Flavius aici. Tata Mițanu se ține bine de tot. Uitați-vă ce bine merge Tata Mițanu. Hai să vedem, bravo, a plecat Eric. Flavius a plecat și el. Haideți să vedem 50 de metri. Să vedem dacă culoarul 4 performanța o să învingă și cred că da, antrenamentele se văd, antrenamentele. Wow! Jos pălăria, felicitări și aplauze pentru performanță! Wow! Performanța, ce înseamnă sacrificiu de antrenamente! Felicitări, felicitări! Oricum, pentru 47 de ani, respectiv 45 grosomodo, sau cum se treaba? 47 amândoi s-au ținut bine cu băieții. Se văd antrenamentele constante. Felicitări băieților, felicitări tuturor. Avem foarte puțin și vom afla cine intră în finala fiecărei categorii de vârste. Deci, păstrați-vă că aici mai avem puțin și dăm drumul la finale. Nu plecați, pentru că după ce se termină finalele vom avea tot ceea ce ține de fan meeting, invitatul surpriză și totodată și diplomele, pentru că toată lumea o să primească diplome de participare. Trebuie să vedem cum organizăm rapid așa să împărțim deja diplomele de participare, da? Și suntem onorați să-l avem alături de noi pe președintele Federației Române de Polo pe Apă, domnul Alexandru Matei. Îi mulțumim pentru prezență și să-i urăm felicitări și baftă pentru al doilea mandat ca președinte al Federației Române de Polo. Aplauze încă o dată, vă rog mult! Multă baftă, felicitări! După ne-am pus la treabă și imediat ce credeți? A venit unul dintre invitații speciali. Cine sunt? Cine sunt, ziceți? Deci nu știu cine e, frate. Cine e? Bunicul Simplistu. E bunicul Simplistu. Da. Make sense acum. Și cine e? Shelly, cred. Ia premiul Shelly. Cine am adus pe tataie să faci o poză cu el. Hai, te rog frumos. Tataie? Da, mă, e de la mine, a venit de la Cluj. Da, a venit la Cluj. Câștigi? Da. Ești încrezător. Cât scoți acum? 26. 26 acum? Ești în finală? Da, în finala la 25 de metri liber. Și câștigi sau? Da, Cât am scoți? cred, 14. Bravo! Final, Iată. final. Eduard Teodorescu, 13-14 ani. Baftă! Mulțumesc. Urmează finala de la 11-12 ani, acum a început. Hai să vedem cum stă situația, finala cea mare. Cred că detașat culoarul 4. Incredibil, avem primul câștigător din concurs. Bravo, brother, primul câștigător. Detașat câștigător. Amir Coita, felicitări, nu vine să cred așa ceva. Bravo! Urmează finala 13-14 ani. Hai să vedem. Au plecat, hai să vedem cum se treaba. Avem primul culoar aici, Edi. Mamă, ce bine s-a dus Edi pe primul culoar, nu vine să cred. Culoarul 4 la fel, foarte bine. Hai să vedem cum stă situațiunea. Culoarul 4 a întors primul. Oh my god, culoarul 4 s-a dus tare de tot. Radu, cred că este. Radu Tilipașa. Da, a atins primul, Radu. Și hai să vedem și la fete proba de 50 de metri. Culoarul 4 la fel, avem culoarul 4 acolo. Hai să vedem. Cred că da, culoarul 4 la 13-14 ani, liber feminin. Bine de tot, Euroswimming aici, foarte tare, bravo lor. Finala asta sunt foarte mulți cursanți de la Try Academy aici. Hai să vedem cine o să câștige. Gălăgie, gălăgie! Bravo, felicitări, felicitări! Mamă, ce diferențe mici, mă, o secundă. Urmează finala băieți la 5-6 ani, băieții de 5-6 ani. Hai să vedem cum stă treaba. Este și băiatul Flavius aici și foarte mulți cursanți Try Academy, după cum puteți vedea sus acolo. Hai să vedem cum stă treaba, să vedem dacă o să câștige David. Ia să vedem. Au dat și din brațe câțiva băieți. Cred că aici avem câștigătorul. Ia să vedem David. Bravo, David. Ai, mă, tată. Like și subscribe. David câștigător la 5-6 ani. Ce părere ai că a câștigat la 5-6 ani? Super tare, super! Bravo, lui! mă. Bravo Bravo. lui, s-a antrenat bine! Și bă, a câștigat Bravo. Fisu? Da. Bă, bravo, mă. Bravo! Like și subscribe. Finalele se terminau ușor, ușor. Presiunea scădea, iar noi deja mergeam înspre festivitate de premiere, unde am început să împărțim multe dintre premii. În partea lui Simplistu, Împreună cu Try Cup, aveți niște vouchere la noi pe site. Cea mai tare, nu? Ți-a plăcut? Bravo! iar de la festivitate am tulit-o direct către locul de poze cu invitații speciali. Vine invitatul special care, după cum puteți vedea, este Selim! Bravo, Selim! Bine! Aplauze, mă rog! Aplauze pentru Selim! Bravo! Vă pup pe toți! Like și subscribe! Să dea lumea subscribe la Mițu și să pună Geomițu pe joc! Cine credeți că e? Îl știți, mă, băiatul ăsta? Nu cred! Cine ești? Moșul lui Simplistu.
Hai să te vă bradere! Îl avem alături de noi pe Ștefu! Bravo! Aplauze pentru Ștefu! Totul a fost foarte tare, ne-am distrat, am făcut poze și am semnat în continuu chestiuțe până când ziua a luat sfârșit. Cam atât a fost și cu try-cup-ul ăsta. Bă, eu zic că a ieșit foarte tare. Având în vedere că noi nu am mai organizat până acum niciun fel de concurs, a ieșit super tare și deja știm unde să mai plusăm cu buget, unde să mai avansăm cu chestiile, ce să îmbunătățim la următoarea ediție, care o să fie de 5 ori mai bună, nu de 2 ori mai bună, de 5 ori mai bună, pentru că am învățat foarte mult din chestii. Așa că ce să mai zic, vă mulțumim foarte mult celor care ați venit la try-cup, celor care vă uitați la acest clip, tuturor arbitrilor, le mulțumim maxim, noi v-am pupat, pa!